Acum 40.000 de ani în acest loc era lacul Mincin. Acum 11.000 de ani era lacul Tauca. Clima era total diferită, se găseau și dinozauri cu mult timp în urmă. Pe aici doar acum își făceau apariția. Din cauza că acum este o climă foarte caldă și uscată, a dat naștere la această minunăție. Acum doar se pot face poze cu dinozauri. Fotografii cu dinozauri de plastic. Trage bine pe nas. Trage cât poți. O linie de sare. Am putut sta doar o oră în această zonă. A venit mașina după noi. Ne-am întins cei drept. Oamenii din mașină au făcut 2-3 poze și asta a fost. E bine de petrecut noaptea în acest loc. Uitați cum arată. Totul făcut din sare. Pe jos nu sunt saci de dormit, sunt doar pungi de plastic.
dar cred că poți să vii cu sacul de dormit aici, nu? Și să te bași să petreci noaptea. Frunze din cauza că este foarte verde. Mâna de sare. Aha, acum acolo rămâi. Din sare. Hai să vedem cum te dai jos. Să lăsăm steagul aici, să-l punem pentru toți care vin să-l vadă. Foarte bine! Să fluture tot timpul. Deci eu au fost români. Să vedem dacă sunt... Nu există steagul cu românii. Românilor pe aici nu sunt, da? Nimeni n-a adus un steag. Să-l punem pe al nostru. Uite aici, loc perfect. E voilà, dragi prieteni, dacă veniți la Uyuni, o să găsiți steagul bungalow apus pe lângă toate steagurile. Chiar nu este steagul României. Nu este steagul României, dar este steagul bungalow. Thank you.
Arată bine un sticker din 2007. S-a deteriorat. Acesta este primul hotel din Uyuni de Sare. Primul hotel de sare. Hai să vedem unde e intrarea. Intrarea este gratuită, dar dacă vrei să mergi la bani, costă 5 boliviene. Mi se pare normal că e tocmai în mijlocul pustietății. Și se poate și mânca ceva. Așa am zis. Hay sol, mira, porque te ves oscuro. Entrada. Entrada. Un café, un mate, un sándwich. ¿Qué blete? Dakar Potosí. Hotelul de sare. Din sare, tot și din sare. N-ai voie să urci pe flamă. Ce calume pe jos, mai sare. Hotelul de sare. Ora 6 aproape. Ne-am întins. A fost primul hotel din sare. A vrut, de fapt, să fie primul hotel din sare, dar pentru că, nu știu, le lipseau ceva... Autorizații. N-a funcționat niciodată ca un hotel din sare. Și acum este un muzeu. Dakar Potosí. În față este monumentul Dakar simbolic pentru oamenii care au fost la Dakar și au mai venit pe aici. Au zis să facă un simbol al Dakarului în mijlocul deșertului de sare. Aici nu s-a ținut nicio competiție. Cineva a scris un mesaj. Dacă vă vine să credeți în acest minunat loc, cineva aruncă gunoi. S-a făcut de sare. Și ca niște oameni ai planetei, Am salvat niște plastice. Am salvat, de fapt, deșertul de niște plastice. Ca niște buni pământeni. Ca niște pământeni care își apără planeta.
semnale din partea casei de cauciuc ca să ieșim afară prin această apă. Minunăție. Turul ăsta merită toți banii, îți și cizme și tot. Ne-am echipat cu cizme? Mă, 42 sunt astea, por 44, jumate, 45. Wow, ce bine e! Putem să reînvălăcim, să facem... Era foarte rece apa. Tot felul de... Manțucări. Manțucări, wow! E bonus! Vale! Oh, ce bine, da? 10.500 de kilometri suprafața totală. Ce bine e în cizme. Ce bine e, da. Te doare la banană. Wow, câtă suprafața de apă combinată cu sare. Mergem pe apă. Până la urmă a fost super ok turul pe care l-am ales. Nu puteam să ajungem aici fără tur. Sau poate că puteam, dar n-aveam încălțăminte. Nu puteai, sunt 50 ceva de kilometri. N-aveam cum, da. Și mai ales pe căldura asta. Căldură cu frig, nu prea merge. Nu prea merge. Poți să faci de unul singur tot traseul, dar trebuie să te echipezi ca lumea. Trebuie să ai chiar și mânuși și ceva pe cap. Nu e chiar așa ușor de făcut pe cont propriu. Dar asta dacă vrei să ajungi la tot ce se poate pe aici. Dacă vrei să ajungi doar la intrare, poți să ajungi fără nicio problemă. Dar să te aventurezi e mai greu.
apusul. E timpul pentru fotografii. Entonces, de este lado voy a dar vuelta y continuamos más, ¿no? ¿Eh? Más fácil. Yes.